Salut și bine v-am găsit la un nou episod în care vreau să vă spun în primul rând să vă abonați la canalul meu de gaming. Se numește GG Joacă. Am postat un filmuleț, două cu joculețe mici, Clash Royale, Slither.eu și o să mai văd ce am să postez pe el. Și n-am prea postat aici că e cam greu. Weekendurile sunt destul de mici, mă plâng mereu pentru asta. Și la școală am dat acum 2 săptămâni 3 teste și vreau să rezultatele. Am dat și un compare și azi trebuia să dau un test, dar sărăcit. Și nu vă mint, vă promit. Cam atât a fost tot. Pe data viitoare, pa, pa!